Corpul C a fost construit în ultimii ani ai secolului al XIX-lea. A fost școală generală de stat, care a fost unificată cu liceul în anii 70. Este o construcție cu două nivele în formă de L și are în subsol un beci. Clădirea a fost renovată în anii 2006-2007, iar pivnița modernizată a fost transformată în club pentru elevi. Corpul C are în dotare săli de clasă, de la 28 până la 37, cabinete ale profesorilor și arhiva școlii. Subsolul clădirii adăpostește, precum am menționat, un club pentru elevi, T-Club, loc în care aceștia pot organiza evenimente precum concerte, seri de karaoke, petreceri sau seri de film.